Vă invit să deschideți Scripturile, cei care le aveți cu dumneavoastră, la Evanghelia după Marcu, capitolul 14. Vom citi începând de la versetul 1 până la versetul 11 inclusiv, însă vom mai face trimitere parcursul mesajului la întreg capitolul 14. După 2 zile era praznicul Paștelor și al Azimilor. Preoții cei mai de seamă și cărturarii căutau cum să-l prindă pe Iisus cu vicleșug și să-l omoare, că ziceau: nu în timpul praznicului, ca nu cumva să se facă tulburare în norod. Pe când ședea Iisus la masă, în Betania, în casa lui Simon leprosul, a venit o femeie care avea un vas de alabastru cu mir de nard curat foarte scump și după ce a spart vasul, a turnat mirul pe capul lui Iisus. Unora dintre ei le-a fost necaz și ziceau: ce rost are risipa aceasta de mir? Mirul acesta s-ar fi putut vinde cu mult mai mult de 300 de lei și să se dea săracilor. Și le era foarte necaz pe femeia aceea. Dar Iisus le-a zis: lăsați-o în pace, de ce-i faceți supărare? Ea a făcut un lucru frumos față de mine, căci pe săraci îi aveți totdeauna cu voi și le puteți face bine oricând voiți, dar pe mine nu mă aveți totdeauna. Ea a făcut ce a putut, mi-a uns trupul mai dinainte pentru îngropare. Adevărat vă spun că oriunde va fi propovăduită Evanghelia aceasta în toată lumea, se va istorisi și ce a făcut femeia aceasta spre pomenirea ei. Iuda Iscarioteanul, unul din cei 12, s-a dus la preoții cei mai de seamă ca să le vândă pe Iisus. Când au auzit ei lucrul acesta, s-au bucurat și au făgăduit bani. Și Iuda căuta un prilej nimerit ca să-l dea în mâinile lor. Amin. Ar fi foarte frumos să fim și noi atât de determinați, precum au cântat copiii noștri în dimineața aceasta, și nu doar în cântare, ci și în mesajul pe care l-au transmis cântările lor, să fim într-adevăr atât de determinați să alergăm înspre Iisus, să umblăm pe calea Lui. Suntem la început de an și începutul unui nou an ne provoacă pe toți la a ne stabili dorințe noi, la a ne face planuri noi, chiar a ne stabili obiective mărețe. În calitate de urmași ai Domnului Iisus Hristos, ne propunem, e adevărat, fiecare dintre noi, de la an, nu-i așa, să fim mai credincioși, să fim mai iertători, să fim mai spirituali, să fim mai smeriți, poate dacă avem nevoie de anumite calități spirituale în viața noastră, anumite discipline, poate să fim mai puternici, mai harnici în slujire. Cu toții cunoaștem Sfânta Scriptură, marea majoritate dintre noi o cunoaștem bine, alții încercăm să o înțelegem tot mai mult și toți suntem într-o continuă dorință de a studia Cuvântul lui Dumnezeu, care poate să călăuzească umbletele noastre, poate să corecteze atitudinea noastră, comportamentele noastre. Și în Cuvântul lui Dumnezeu noi vedem că este central persoana lui Iisus Hristos, a Fiului lui Dumnezeu. Am văzut ce a făcut El, relațiile Lui cu semenii, de asemenea relația Lui cu Dumnezeu Tatăl, am văzut lucrările pe care le face și am putut de asemenea să observăm și continuăm să observăm ceea ce au vrut alții de la Domnul Iisus Hristos, ce dorințe au avut ei în relația cu Mântuitorul Iisus Hristos, cu rabunii, cu învățătorul, așa cum îl considerau cei mai mulți din vremea de atunci. Și textul de față, Marcu 14,
este unul bogat în expunerea de dorințe ale unor oameni vis-a-vis de persoana Domnului Iisus Hristos. Dacă ne uităm în textul nostru, el începe cu dorința preoților de a avea un moment oportun în care să-L elimine pe Domnul Iisus Hristos de pe scenă, din viața lor, din anturajul lor. Iuda dorea și el să apară o situație potrivită, să-L predea autorităților. Și găsim aceste expresii căutau sau doreau, Iuda, preoții, ne uităm în textul nostru, Sinedriul căutau și ei o mărturie pe care să o poată folosi împotriva Domnului Iisus Hristos. Și uitându-ne noi la astfel de dorințe ale unor oameni contemporani cu Domnul Iisus Hristos, le analizăm, le interpretăm și spunem așa da sau așa nu. Dar și Domnul Iisus Hristos a avut anumite dorințe intense în viața Lui. Spre exemplu, în timpul mesei pascale, El le spune ucenicilor, apostolilor, am dorit mult să mănânc acest Paște înainte de patima mea cu voi. O dorință intensă în viața Domnului Iisus. În rugăciunea de mare preot, Domnul Iisus Hristos are niște dorințe acolo pe care le aduce înaintea lui Dumnezeu Tatăl. El spune printre altele, Tată, vreau să-i păzești pe aceștia. Cât am fost cu ei în lume, i-am păzit. Acum eu mă întorc la tine, păzește-i pe toți cei care mi-ai dat. De asemenea, o altă dorință a Domnului a fost în rugăciunea aceea de mare preot, Tată, vreau ca acolo unde sunt eu să fie și toți cei pe care mi-ai dat tu. Însă, dragi frați și surori, iubiți prieteni, cred că e momentul să ne întrebăm ce ne dorim noi. Știm ce au vrut alții de la Domnul Iisus Hristos, știm ceea ce dorea Domnul Iisus Hristos în relație cu ucenicii, cu apostolii. Ce vrem însă noi pentru viața noastră? Prin îndurarea Domnului am început un nou an, suntem în a doua lună acestui nou an și din punct de vedere material sunt convins că ne-am stabilit cu toții o listă de obiective, de dorințe, de priorități și probabil că mulți dintre noi am început deja să lucrăm la îndeplinirea lor. Dar din punct de vedere spiritual, v-aș întreba ce dorințe avem noi? Privind în Scriptură, în textul nostru putem identifica cel puțin 5 dorințe bune, 5 dorințe importante care se înscriu în acel mai întâi, expresia aceea din Matei 5:33. Spunea Domnul Iisus, căutați sau doriți să aveți mai întâi ceva, împărăția lui Dumnezeu și neprihănirea Lui. Sunt 5 dorințe care ar trebui să le avem nu doar în acest an, ci pe tot parcursul vieții, atât cât îngăduie Dumnezeu în viața noastră. Și în acest sens, uitându-ne în textul nostru, aș vrea să desprindem 5 dorințe bune și mi-am intitulat sugestiv mesajul Dorințe bune, 5 pentru 2025. Ele pot fi mult mai multe, dar acestea 5 însumează tot ceea ce este esențial pentru viața noastră spirituală. O dorință bună, în primul rând, este să vrei pentru Isus. Am citit din textul nostru și am văzut-o pe Maria, o femeie care a dorit să-i dăruiască Domnului, Mântuitorului Iisus Hristos, parfumul ei. Tot ce avea mai de preț, în definitiv, fără să aștepte ceva la schimb. Noi de multe ori dăruim ceva cu intenția vom primi la rândul nostru. Când dăruim un cadou, participăm la o aniversare, ne gândim că poate vine și rândul nostru și să nu ne facem de rușine, să fie cadoul pe măsură, ca și noi la rândul nostru să primim un cadou frumos. Maria a făcut aceasta ca un gest de mulțumire și de iubire față de Domnul Iisus Hristos. O dorință bună este să vrei ceva pentru Domnul Iisus. Ea este apreciată de către Mântuitorul prin aceste cuvinte, a făcut un lucru frumos față de mine. Și
interesant este că se împlinesc cuvintele Domnului Iisus Hristos, care a spus: vă spun că oriunde va fi propovăduită Evanghelia sa în toată lumea, se va istorisi și fapta Mariei. Și în dimineața aceasta noi ne aducem aminte de gestul ei, de dăruirea, generozitatea ei. M-am întrebat și cred că ar fi bine să ne întrebăm fiecare dintre noi la acest început de an: vrem să folosim ce avem mai bun pentru Iisus Hristos? Și noi, în cuvântul lui Dumnezeu, știm că nu putem să-i oferim ceva mai bun Domnului decât inima noastră. Înțeleptul Solomon spune: fiule, dă-mi inima ta și să găsească plăcere ochii tăi în căile mele. Sunt cuvintele lui Dumnezeu, este dorința lui Dumnezeu. Proverbele 23:26. N-am dorit oare noi să îi dăruim Domnului cei mai scump, mai frumos și în acest an? Sunt convins că ne-am făcut planuri, ne-am stabilit dorințe, poate și în direcția aceasta de a dărui ceva semenilor noștri, de a oferi ceva prețios celor dragi din familia noastră, poate mai mult timp, poate mai multă înțelegere, dragoste, dar pentru Domnul ne-am gândit ce-i vom oferi Domnului în anul acesta. Să-i dăruim tinerețea noastră este un lucru frumos pentru cei care încă mai suntem tineri, și atunci când ai energie de la Dumnezeu, sănătate, este un lucru frumos pe care poți să-l oferi Domnului Iisus Hristos. Să oferi timpul tău și este o resursă esențială, prețioasă pentru zilele noastre. Mai ales când toți folosim această expresie: n-am timp. Timpul ți-l faci, ți-l organizezi în agenda. Și asta ar însemna să pui ca prioritate să vrei să dăruiești ceva Domnului, o dorință bună pentru anul acesta. Să ai ceva să-i dai Domnului, dar ceva cei mai bun, cei mai prețios. Știți, Dumnezeu cerea poporul Israel altădată să dea din tot ce aveau ei, dar ce era cel mai bun, din ogor, din turmă, din averia lor, din veniturile lor, tot ceea ce era mai prețios trebuia întâi închinat lui Dumnezeu. Și o dorință bună este să vrei să faci ceva pentru Domnul. Maria a dat acel parfum. Unora le-a picat rău acest gest și, știind experiența Mariei, ar trebui să ne așteptăm și noi la critici. Așa cum și Maria probabil nu s-a așteptat să fie criticată chiar de cei din anturajul Domnului Iisus Hristos, chiar de cei care au umblat cu Domnul Iisus Hristos un timp atât de, am zice noi, consistent, 3 ani și jumătate, care au dăruit din timpul lor, umblând cu Domnul, slujind cu Domnul. Nu s-a așteptat să fie criticată chiar de apostolii Domnului? Ca și în cazul Mariei, unii vor considera, uitându-se în viața noastră, văzând dăruirea noastră, văzând slujirea noastră, că nu e rentabil, că nu e potrivit, că nu se merită. Ba da, totul care este oferit Domnului, tot ceea ce dăm Domnului merită, tot ceea ce dăruim Domnului, oferim Domnului, cei mai buni, are valoare în ochii Domnului. Și asta ar trebui să ne anime pe fiecare dintre noi. Ne uităm la gestul Mariei, dar ne uităm și la gestul ucenicilor. Textul continuă în versetul 12 și spune că în ziua întâia praznicului, azimilor, ucenicii au venit la Domnul Iisus Hristos cu o întrebare, foarte disponibili ei, s-au dus la Domnul și au spus: unde voiești să ne ducem să-ți pregătim să mănânci Paștele? În situația de față, ei pun o întrebare Domnului: vrem să-ți pregătim această sărbătoare, acest moment unic, special. Dorim să organizăm un praznic, o sărbătoare frumoasă pentru tine. Vrem ca tu să te simți bine împreună cu noi.
Oare asta e atitudinea și a noastră, a urmașilor Domnului Iisus Hristos? Tot ceea ce e mai bun pentru Domnul îți găsește Domnul Iisus Hristos loc în viața noastră, în agenda noastră. Se observă oare de către ceilalți din jur că noi ceea ce avem mai bun dăruim Domnului, că El este prioritar în viața noastră? Dorim noi cel mai bun loc să-L oferim Domnului în proiectele noastre, în obiectivele noastre. Își are El loc în casa noastră, are locul Lui de cinste în tot ceea ce facem noi. Căutăm să se simtă El bine în inima noastră. O dorință bună pentru anul acesta ar fi aceasta, să vrem ceva pentru Domnul. Sunt convins că pentru noi deja ne-am stabilit dorințele ce vrem noi, ce vrem cu privire la viața noastră, la cariera noastră, la viitorul nostru, la familia noastră, ce vrem cu privire la, ceilalți din anturajul nostru, dar ne-am gândit, printre altele, că trebuie să vrem ceva și pentru Domnul. Domnul să ne ajute pe toți ca în anul acesta, și nu doar în anul acesta, atât cât Domnul ne dă viață, să avem ca obiectiv principal această dorință. Domnul vrea inima noastră, Domnul vrea ca să-i dăruim ceea ce avem mai bun. Domnul vrea să se simtă bine în viața noastră. Suntem temple ale Duhului Sfânt și El vrea ca să ne locuiască și vrea ca El să domnească peste viețile noastre. 2. În al doilea rând, o dorință bună este și să vrei cu Iisus Hristos. Ucenicii au venit la Domnul și au spus: vrem să-ți pregătim ție Paștele, vrem ca tu să celebrezi, să sărbătorești. Și interesant că Domnul le spune: vreau să mănânc acest Paște cu voi, adică vreau să fiu în preajma voastră, vreau să fiu în compania voastră. Vreau să mănânc Paștele împreună cu ucenicii mei, spune în versetul 14 cuvântul lui Dumnezeu. M-am întrebat, oare au fost surprinși de cuvintele Domnului Iisus Hristos? N-ar fi trebuit să fie. Știți de ce? Pentru că Domnul Iisus Hristos a vrut cu ucenicii încă din momentul în care i-a ales și n-au fost perfecți. Domnul Iisus Hristos a vrut să fie chiar și cu Iuda, deși știa că îl va trăda, că va fi un trădător, că va fi un hoț, că va fi un mincinos. Dar Domnul Iisus Hristos și-a petrecut timp cu ei. Dacă Domnul a petrecut cel mai mult timp, l-a petrecut cu ucenicii, lor le-a dat răspunsuri, explicații, au sărbătorit împreună cu El, au mers în situațiile de bucurie și de tristețe alături de Domn. Domnul a fost mereu cu ei. Dar se pune întrebarea, oare și ucenicii și-ar fi dorit să fie cu Mântuitorul la masa pascală? Sunt convins că da, pentru că în viața lor s-a legat o relație cu Domnul Iisus Hristos. S-au bucurat că Domnul Iisus Hristos le-a fost aproape, i-a încurajat în situațiile grele. Se pune întrebarea, oare noi mai vrem să fim cu Iisus? Poate că e mai ușor să spui, dăm Domnului, îi oferim, suntem generoși, îi ajutăm pe cei care sunt în nevoie știind că Domnul e Cel care ne va răsplăti, știind că vom face pentru Domnul ceea ce facem. Dar oare mai vrem noi să fim cu Domnul? Mai vrem ca Domnul să sărbătorească împreună cu noi? Chiar atunci când lucrurile nu vor fi chiar atât de dorite așa cum vrem noi. Ne uităm aici, în contextul acesta, Domnul Iisus Hristos are un dialog îndelungat și Evanghelistul Ioan relatează acea scenă de la masa pascală și acolo au fost discuții spirituale grele. Poate vrem să fim cu Domnul în situații ușoare, când, poate se mai glumește, când e atmosferă bună, dar când sunt lucruri serioase, mai vrem să fim cu Domnul. Dacă ne va îndemna la cercetare Domnul Iisus Hristos, oare vrem să fim cu El? Și Domnul acolo, în momentele acelea, le-a pus o întrebare și ei au început să se cerceteze, oare nu sunt eu? Nu eu îl voi trăda pe Domnul?
Vrei cu Iisus la masă, vrei cu Iisus în grădină, vrei cu Iisus la rugăciune și contextul aici ne arată faptul că în toate aceste locații, situații, ucenicii au fost cu Domnul. Dar Domnul i-a luat cu ei. Probabil că în grădină nu și-ar fi dorit să fie ucenicii cu Domnul. Vedem că ei au fost doborâți de oboseală, de întristare acolo. Dar Domnul a fost cu ei. Domnul mereu i-a luat în preajma Lui și a avut grijă Domnul Iisus Hristos ca în momentele cheie ale vieții sale, ale slujirii sale, să aibă martori, apostolii lângă El, să fie ucenicii săi. Vrei cu Domnul Iisus Hristos? Vrem cu Domnul Iisus Hristos? Poate că vrem precum tânărul bogat, adică să fim la distanță și cu ale noastre, cu viața noastră mai departe, cu prioritățile noastre. Sau s-ar putea să vrem precum au vrut fiii lui Zebedei, adică și aici să fim cu Domnul, dar și în veșnicie. Fiii lui Zebedei asta au avut ca dorință: Doamne, vrem să fim și aici, dar și dincolo. Și au vrut acolo dincolo să aibă poziții înalte lângă Domnul Iisus Hristos. Poate că am vrea să fim cu Domnul precum Ioan. El a dorit să fie cât mai aproape de pieptul Domnului Iisus Hristos, ca să-i simtă bătăile inimii, să fie într-o intimitate cu Domnul Iisus Hristos. Cert este că Domnul vrea să fie cu noi și dacă n-ar fi vrut, să știți, El n-ar fi venit în lumea noastră, n-ar fi venit să ne caute pe noi pierduții, n-ar fi venit să-și dea viața pentru noi. El vrea să fie cu noi și vrea să fie cu noi nu doar aici, ci și în cerul etern. Vrem noi să fim cu El? Vrem noi să umblăm cu El? Domnul Iisus spunea: despărțiți de El, nu putem face nimic. Ba putem, dar lucruri rele, nu lucruri bune, nu vom putea avea succes și biruință. Dumnezeu avea printre multele porunci date poporului Israel și porunca aceasta ca poporul să se țină în totul totului tot, numai de Domnul Dumnezeul lui. Deuteronomul 18:13. Asta înseamnă să vrei cu Iisus Hristos, asta înseamnă să vrei cu Dumnezeu. El vrea cu noi. Important este să vrem și noi cu El. 3. O dorință bună este să vrem ca Iisus Hristos. S-ar putea să vrem cu El, dar să nu vrem precum vrea Domnul Iisus Hristos. Ne mutăm atenția noastră înspre grădina Ghetsimani. După ce Domnul Iisus Hristos petrece un timp cu ucenicii, celebrând masa pascală, El pleacă înspre acea grădină care era dragă inimii Lui. Acolo petrecea multe nopți în rugăciune și ucenicii știau că era un loc special pentru Domnul Iisus Hristos. Acolo a venit Iuda, vânzătorul, cu soldații. El și-a jucat rolul foarte bine, acela de trădător. L-au prins pe Domnul Iisus Hristos, știm contextul. În momentele acelea, apostolul Petru intervine, scoate sabia, taie urechea lui Malcu și acesta, apostolul Petru, își riscă viața pentru Domnul Iisus Hristos. Însă nu știu dacă apostolul Petru spera într-o reușită, dar cred că atunci când a spus că este gata chiar să moară pentru Domnul Iisus Hristos, el a fost sincer. Și a dovedit în grădina Ghetsimani nebunia lui, în neînțelegerea lui, că e gata să moară pentru Domnul, să-i apere viața, să-l apere pe Mântuitorul. Numai că apostolul Petru nu trebuia să-și dea viața atunci. Și-a dat-o mult mai târziu, la Roma, a murit ca martir, dar nu era momentul, nu era timpul potrivit. Și Domnul l-a surprins acolo pe apostolul Petru, l-a mustrat și i-a zis: bagă-ți înapoi sabia în teacă. Și Domnul îi spune lui Petru și le spune și celorlalți ucenici ceva foarte important. Și el le zice așa: credeți că n-aș fi putut să apelez la Dumnezeu Tatăl, care mi-ar fi trimis o oaste cerească, 12 legiuni de îngeri, să mă salveze, să mă protejeze?
Și ucenicii sunt surprinși de cuvintele Domnului Iisus. Domnul îl vindecă pe Malhu și Domnul acolo le explică un adevăr foarte important. Că El era acolo pentru a împlini voia Tatălui. Da, s-a rugat cu insistență Domnul Iisus Hristos de 3 ori, dar Domnul Iisus Hristos s-a rugat pentru a împlini voia Tatălui, pentru a-L glorifica pe Tatăl. El a avut puterea Tatălui, o putea cere în orice moment, însă și-a dorit să împlinească planul divin. Și acela a fost de salvare, de răscumpărare a noastră. În ispitire, Domnul Iisus Hristos a cerut putere pentru a fi biruitor, nu pentru a face pâine, așa cum îi cerea diavolului pentru el însuși, ci a cerut putere să biruiască, să fie triumfător. Sunt momente care noi cerem putere de la Domnul, dar pentru planurile noastre și nu pentru planul Domnului. Sunt atât de frumoase cuvintele lui Iov, când el încercat în suferință are puterea să spună Domnul a dat și Domnul a luat, numele Lui fie binecuvântat. Asta face Domnul Iisus Hristos și ucenicii învață că e important să avem această dorință, să vrem precum Domnul Iisus Hristos. Și Domnul se roagă înaintea Tatălui de 3 ori și spune, facă-se, nu cum voiesc eu, ci cum voiești tu. Și asta era voia Tatălui, ca El să treacă prin suferință, să ne substituie la cruce, să moară pentru noi. Se pune întrebarea, oare ne dorim și noi ca Iisus? Adică vrem să ne vină în ajutor doar pentru împlinirea planurilor noastre sau pentru împlinirea voii Lui în viața noastră? Dorim să fim ca Iisus, vrem ca Iisus în familie, în acțiunile noastre, în prioritățile noastre, în proiectele noastre. Căutăm noi, de fapt, gloria lui Dumnezeu sau înălțarea noastră, sinele nostru? În tot ceea ce a făcut Domnul Iisus Hristos, l-a slăvit pe Tatăl, l-a scos în evidență pe Dumnezeu Tatăl, l-a înălțat pe Dumnezeu Tatăl. Anul acesta, ca biserică, avem un salut frumos și cred că ar trebui să ne-l însușim din toată inima. Spune Apostolul Pavel, văzând modelul lui Iisus Hristos, toți împreună, cu o inimă și o gură, să-L slăvim pe Dumnezeu Tatăl Domnului nostru Iisus Hristos. Amin. Doamne, ajută-ne! Este adevărat că unii ar spune în rugăciunea de pe cruce, Domnul Iisus Hristos acolo a insistat și s-a rugat lui Dumnezeu Tatăl, dar rugăciunea aceea a fost pentru a împlini, pentru a-i da Dumnezeu Tatăl putere să împlinească, să ducă până la capăt planul acela de răscumpărare a noastră. Să vrei ca Iisus este o dorință bună. Poate că vrem, precum unii sau alții, vedem modele omenești de succes, unele, altele mai puțin de succes, dar singurul model de succes este al Domnului Iisus Hristos. De aceea Apostolul Pavel spunea, călcați pe urmele mele, întrucât și eu calc pe urmele lui Iisus Hristos. Doamne, ajută-ne să vrem și noi ca Iisus. Și apoi, în al 4-lea rând, o dorință bună este să vrem de la Iisus Hristos. Și atunci, și acum, de altfel, mulți oameni vor ceva de la Domnul Iisus Hristos și asta e ușor. Am făcut uneori din Domnul chelnerul nostru, cel care e la mâna noastră, mereu cere, mereu venim cu rugăciune înaintea Domnului. Sărmanii contemporani cu Domnul Iisus Hristos doreau ajutor, milă. Bolnavii din vremea Domnului Iisus Hristos doreau vindecare. Guvernatorul roman, Pilat din Pont, dorea răspunsuri la întrebări și unele chiar existențiale, ce adevărul, și căuta omul acesta răspunsuri de la Domnul Iisus Hristos. Împăratul Irod dorea și el ceva, să-l vadă pe renumitul învățător Rabunii, care făcea minuni extraordinare, miracole, să-l vadă făcând minuni chiar în fața sa, la comanda lui. Mulțimea a dorit sânge. Bajocoritorii prezenți la cruce doreau ca el să se coboare de pe cruce. Sinedriul a dorit și el ceva, dorea greșeli, să găsească măcar o mică greșeală ca să-l poată acuza, condamna mai ușor.
Îl vedem pe Toma, după ce Domnul Iisus Hristos a înviat, că a vrut dovezi, a vrut să-L vadă pe Hristosul cel crucificat, cu semnele crucificării. Unul din tâlharii de pe cruce a dorit iertare și un loc în împărăția lui Dumnezeu. În tot acest tablou, ca într-o întreagă pleiadă de oameni care au avut dorințe care mai de care, se pune întrebarea, oare Iuda n-a mai dorit nimic? S-a dus, l-a vândut pe Domnul Iisus Hristos, a câștigat o sumă frumoasă de bani și a urmărit îndeaproape cursul evenimentelor. Și când și-a dat seama Iuda că a vândut sânge nevinovat, și-a dat seama Iuda că l-a trădat pe Mântuitorul, plin de remușcări, plin de regrete, nu mai avea pace, liniște, Iuda a avut și el o dorință să fie eliberat. Dar nu s-a dus la cine trebuie, s-a dus la preoți, cei care nu-i puteau da pace, nici iertare, singurul care putea oferi era Hristos Domnul. I-a oferit lui Petru iertarea aceea când Petru s-a lepădat de 3 ori într-un mod rușinos că nu-L cunoaște. Dar Petru a știut să vrea de la Domnul și nu de la altcineva iertare. Iuda n-a știut de la cine poate primi el iertare și împăcare. Dragii mei, să învățăm această lecție importantă, să ne dorim de la Iisus ceea ce este esențial pentru viața noastră. Unii și alții ne pot oferi diverse lucruri, dar singurul care ne dă iertarea, împăcare, este Fiul lui Dumnezeu. Cel care ne eliberează conștiințele noastre de păcat, de vinovăție, este Iisus Hristos Domnul. Să dorim mai ales iertarea sa, prezența sa în viața noastră, călăuzirea sa, iubirea Domnului Iisus Hristos. Să vrem de la Domnul Iisus Hristos ceea ce nu ne pot oferi oamenii și nimeni și nimic în lumea aceasta. Oricât de suspuși ar fi unii și alții, doar Domnul Iisus Hristos ne poate da iertare deplină de păcat. Să dorim curăție pentru sufletele noastre, o conștiință liberă, o conștiință liniștită, pace în sufletele noastre. Apostolul Petru ne încurajează așa de frumos. În 1 Petru 5:7 ne spune să aruncăm asupra lui toate îngrijorările noastre, căci El însuși și nimeni altcineva îngrijește de noi, slăvit să fie numele. O dorință bună este să vrem de la Domnul Iisus Hristos, să fim conștienți că Domnul poate împlini tot ceea ce este după voia Lui. Și apoi, în al 5-lea rând, mă apropii de încheiere, o dorință bună pentru anul acesta și nu numai, este să-L vrem pe Iisus Hristos. De fapt, aceasta a 5-a dorință însumează toate celelalte 4 menționate anterior. Ne uităm la Iosif din Arimatea, care a dorit trupul lui Iisus Hristos chiar mort. S-a dus la Pilat, l-a cerut, i-a dăruit propriul său loc de veci și împreună cu Nicodim, cel care altădată era sfios, a venit noaptea să poarte acel dialog cu Mântuitorul, împreună cu Nicodim, i-au făcut o mormântare pe cinste, pentru că țineau la Domnul Iisus Hristos chiar și mort. Femeile și-ar fi dorit chiar și un Iisus mort. Trupul lui Iisus le-ar fi oferit oarecare mulțumire. De unde știm lucrul acesta? Dovadă e faptul că ele au urmărit îndeaproape scena crucificării și apoi locul unde a fost îngropat Domnul. S-au pregătit pentru a efectua acel ritual de ungere a trupului Mântuitorului. Ne uităm la Maria Magdalena, care îl dorea pe Iisus și mort și nu se mulțumea cu nimic altceva. În dialogul acela cu Domnul Iisus Hristos, dar pe care îl confundase cu grădinarul, i-a spus: Domnule, dacă l-ai luat, spune-mi unde l-ai pus și mă voi duce să-l iau. Îl dorea pe Domnul Iisus Hristos. Cei 2 ucenici pe drumul lor înspre Emaus, chiar dacă nu știau că acel străin care li s-a alăturat pe drum era Domnul Iisus Hristos înviat, îi doreau prezența și au insistat: rămâi cu noi, mai petrece un timp cu noi. Mulțimea de atunci a dorit un Iisus mort, răstignit. Ucenicii l-au dorit pe Iisus Hristos. Dovadă sunt zbaterile lor în ziua învierii Domnului. Au alergat și au pus întrebări, s-au frământat, dar era dorința aceea
intens în viața lor după Domnul Iisus Hristos. Au simțit că ceva s-a rupt în relația cu El. Tu, eu îl mai vrem pe Domnul Iisus Hristos, îl mai căutăm unde este El prezent. E adevărat că nu mai e o prezență fizică între noi, dar Domnul Iisus Hristos continuă să existe, să ființeze. Și știți unde este El? Acolo unde sunt adunați 2 sau 3 în numele Lui, spune Domnul, voi fi și eu cu ei. Cu noi este Domnul aici în dimineața aceasta. Îl mai vrem pe Domnul Iisus Hristos? Dacă îl vrem, înseamnă că vom iubi părtășia, vom iubi întâlnirea cu Sfinții Domnului în care e și Domnul prezent. Pune întrebarea, unde îl vrem pe Domnul? Când? Cum îl vrem? Pentru ce? În ce scop îl vrem pe Domnul Iisus? Ar putea să-l vrem doar când ne este mai greu, doar atunci când simțim că puterile ne lasă, doar atunci când simțim că nu mai putem și nu ne mai descurcăm de unii singuri. Ce facem când îl avem pe Iisus Hristos? Știți, e o promisiune frumoasă, aceea care vom asculta de marea trimitere a Domnului, care ne-a spus să facem ucenici din toate neamurile, ne vom bucura și de marea prezență a Domnului. El a spus, voi fi cu voi în toate zilele până la sfârșitul veacului. El vrea să locuiască în noi, vrea să ne conducă viața. Îl vrem noi pe cel viu, pe cel atotputernic, pe cel suveran. Este dorința aceasta a inimii noastre ca niciun pas să nu-l facem fără Domnul. Dacă voiește cineva, spunea Domnul Iisus Hristos, să vină după mine, să se lepede de sine, să-și ia crucea și să mă urmeze. Dacă îl vrem pe Domnul Iisus, înseamnă că acceptăm și condițiile Lui. În relația cu El sunt niște condiții. Doamne, ajută-ne ca în anul acesta, în tot și în toate, să-L vrem pe Domnul Iisus. Grecii altădată l-au vrut pe Domnul să-L vadă, auziseră ei de renumitul vindecător, cel care făcea miracole și au venit la ucenici și au spus, Domnule, am vrea să-L vedem, îl vrem pe Iisus și noi. Nu știu, dragi frați, surori, iubiți prieteni, ce dorințe v-ați propus pentru anul acesta. E clar că avem libertatea de a alege ce ne dorim, de a trăi cum dorim pe acest pământ. Însă, înțeleptul Solomon spune foarte clar, bucură-te, tinere, în tinerețea ta, fii cu inima veselă cât ești tânăr, umblă pe căile alese de inima ta și plăcute ochilor tăi, dar apare un mare dar acolo, să știi și să știm că pentru toate acestea Dumnezeu te va chema, mă va chema la judecată. Eclesiastul 11:9. Va veni o zi specială în care vom dori fiecare dintre noi să-L fi vrut pe Iisus Hristos. Atunci îți vei dori să-i fi dăruit lui Iisus Hristos ce ai avut tu mai bun. Atunci vei dori să fii ca Iisus și vei dori să fii cu Iisus. Atunci vei dori să vezi în Iisus Hristos acea privire blândă, caldă, benefică. Vei dori să auzi cuvintele acelea frumoase, bine rob bun și credincios. Ai fost credincios în puține lucruri, te voi pune peste multe lucruri, intră în bucuria stăpânului tău. Vei dori ca Domnul Iisus Hristos să te și să mă mărturisească înaintea lui Dumnezeu Tatăl. Vei dori ca El să vină la tine să te premieze, să-ți dea acea cunună nepieritoare de care zice cuvântul. Cu siguranță că atunci vom dori și vei dori să fii cu Iisus Hristos pentru veșnicie. Numai că atunci va fi prea târziu pentru mulți dintre cei care nu l-au dorit pe Iisus Hristos pe acest pământ. Vor auzi unii cuvintele acelea îngrozitoare. Cei care nu l-au dorit pe Iisus, care l-au respins, care l-au ignorat pe Domnul, vor auzi acele cuvinte, niciodată nu v-am cunoscut, depărtați-vă de la mine. Aceea va fi ziua mare a examenului. Atunci va conta tot ceea ce ai făcut și ce am făcut înainte, adică acum, pe acest pământ. Dacă l-am vrut pe El, dacă l-am avut pe El în viața noastră, dacă am umblat cu Domnul Iisus Hristos, dacă am trăit cu El, aceea va fi o zi frumoasă a premierii.
Ziua premierii este importantă. Nu va fi suficient să-ți dorești să fii pe podium, ci va conta ce ai făcut înainte în viața ta pentru a prinde podiumul. Toți putem decide ce ne dorim aici și acum. Ziua de mâine nu este a noastră. Să avem grijă să ne dorim bine pentru anul 2025 și nu numai. Scriptura ne este de mare ajutor, dragii mei, în direcția aceasta, să facem alegeri bune, să avem dorințe bune. Domnul Iisus Hristos ne vine în ajutor și ne dă sprijinul Său, ajutorul Său. El ne poate da dorințe bune, după voia Sa, spre gloria lui Dumnezeu. Și închei mesajul cu cuvintele împăratului David, în Psalmul 20, spune așa de frumos: Domnul să ne asculte toate dorințele noastre, să ne dea ce ne dorește inima și să împlinească toate planurile noastre. Amin.